Curăm de toată inima să fim împreună, cum sunteți familia noastră pentru săptămâna asta. O familie care crește, puțin aici, restul pe câmpul de misiune, o parte pe care dumneavoastră nu-i vedeți, merg direct ca săgeată spre locul slujirii și se întorc înapoi acasă. Dar ceea ce este constant, suntem într-un război spiritual deosebit și ultima rugăciune. Aș vrea să fie o rugăciune care să chemăm prezența Domnului peste toate grupurile. Amin. Biserica se bucura de pace, se întărea sufletește, umbla frica Domnului și cu ajutorul Duhului Sfânt se mulțea. Vrem să ne rugăm ca peste fiecare grup să fie ungerea Duhului Sfânt. Vrem să ne rugăm ca Dumnezeu să moaie inima oamenilor să vină. Vrem să ne rugăm pentru protecția Domnului și pentru izbânda care vine din mâna lui Dumnezeu. Haideți să ne ridicăm cu toții și nu uitați, nu-i timp de rugăciune, e război de rugăciune. Vrea ca Dumnezeu din ceruri să ne binecuvânte, să înțelegem acest război spiritual și să fim gata să luptăm cu armele luminii. Doamne ajută-ne!